salut! Astăzi vom juca Minecraft Hardcore. Este episodul 1. Scopul nostru este să găsim diamante. Voi face o serie din asta. Pur și simplu mă gândeam că o să fie o idee bună să fac așa. Bine ați venit pe canalul iShow Minecraft. Nu știu, eu spun așa că momentan așa se numește iShow Minecraft 5. Da. Așa că bine ați venit la primul meu episod ever forever. Bine, hai să explorăm puțin pe aici. Nu sale, ca să nu rosim hunger-ul. Și mai am încă un canal de YouTube. O să vedeți în descriere cum în descrierea videoclipului. În descrierea canalului meu de YouTube. Un lucru important care m-am zis și în descrierea videoclipului, dacă vă mai zic încă o dată. Acest canal de YouTube probabil o să aibă gen pus ca titlu sau așa, nu e destinat copiilor. Acest videoclip este destinat 100% copiilor. Deci da, dacă ești un copil sau adult sau nu contează ce vârstă ai, poți să uiți acest videoclip. Acest lucru a fost pus ca să pot comunica cu dumneavoastră în comentarii, adică. Să zicem, dumneavoastră, să zicem, o să fac o serie de Minecraft modat. O să vă întreb pe dumneavoastră ce mod ați dori să joc și dumneavoastră să zicem, ziceți în comentarii modul cu tare. Vedeți? Deci, de aia, deci puteți să vă uitați la videoclip fără nicio grijă. Sincer, oh my god, un village! Un village! Uitați, un village! Ne oprim la un village. La village. Sincer, am noroc că am ajuns la acest village. Acum putem începe să dăm sprint. N-am vrut să dau sprint ca să nu irosim mâncare. Deci nu, din câte vedeți, n-am mâncare. Și acum întrebați, Emile, că așa mă cheamă. De ce oare te joci pe 1.14 și nu pe 1.20, 1.25? Căci, da, versiunea 1.21. Da, 1.21.5 am pus. De ce? Păi, este un lucru care o să facem pe 1.13, care e foarte important. Să facem rost de armura aia puternică. Știți voi, eu armura aia cu toate enchantările posibile. Și dacă facem rost de aia, o să fie cel mai bine. Și de aia vreau să facem, dar în acest videoclip m-am zis că o să găsim diamant. Pe off-camera o să mai minez eu. Acum facem aici în rost de mâncare. Și această serie nu e pe grabă. Da? Deci această serie nu e pe grabă. Facem încet, încetișor. Videoclipul cât mai scurt ca să vă uitați. Dați rog și like și subscribe. Ca să facem măcar 50 de abonați până la sfârșitul anului acesta. Ar fi minunat. Dacă am putea face atâția, măcar 50 o să facem până la sfârșitul anului. Măcar atâta, căci, da, vreau dați like și subscribe, este gratuit și mai puțin de o secundă. Și am auzit, nu zic că e adevărat acest lucru. Dacă apăsați pe like-ul, YouTube a rugat animația la like și like-ul devine colorat. Nu știu dacă e adevărat și că verificați. Păi, și nu uitați să dați și subscribe și să dați subscribe toate dispozitivele dumneavoastră. Este gratis și mă ajutați foarte mult. Pur și simplu, un singur subscribe mă face fericit. Da, pur și simplu mă faci fericit dacă îmi dai un subscribe. Nu trebuie să faci mai multe. Dă-mi un subscribe și sunt happy, ha? Nu vă mint. Așa o să fiu. Happy, ha? Videoclip nu o să se termine până nu găsim diamante. Și da, nu vă supărați dacă uneori lucruri mai îmi notez. De exemplu, să zicem vreau să găsesc un villager outpost. Zicem, poate mi-am notat coordonatele. Nu o să nu vă supărați dacă fac asta. Mai, ați văzut și voi cum putea aia? Dacă n-ați văzut, era pur și simplu întoarce în aer. Tu stai cu mine, ești din ăla special. Stai în aer, plutești. I believe I can fly.
O să avem nevoie de villageri, o să avem nevoie de villageri. Bine, acum am luat de la ăsta, că e cea mai apropiată sursă. Pam, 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 pam. O să-mi fac și sabii. Acum și hou. Sincer, ne facem de toate, căci aici e o serie lungă. Nu dăm niciun speedrun, nu... Așa, nu nimica. Hai... 5. Îl păstrăm de ce nu? Îl facem... Da, risky. Hai. 1, 2, 3. Am reușit până înainte să ajung acest golem la noi. Hai. 2. O să dureze puțin, nu pot să distrugem. Nu știu de ce în această versiune nu arată câtă viață are. Nu știu de ce. Gen, nu arată dacă e stricat sau... Și 3 bucăți la fix. Deci dacă ne dădea mai puține bucăți, tot planul era papa. Avem nevoie de astea. Foarte repede. Bun. Hai să vedem. Sincer, vreau să găsim niște coordonate frumoase la care să minăm. Hai să vedem niște coordonate frumoase la care putem mina. Hai să mergem în partea asta. Sincer, nu știu, caut eu niște numere pe acolo, din alea frumoase, chic. Aici. 4. Nu e aici. Aici chiar arată frumos. Hai să minăm aici. Dacă stai la astea, gen la 164, să zicem 0, ești fix între blocuri. Eu acum sunt fix între blocuri. Uitați, sunt fix între blocuri. Și acum putem mina în jos. Hai să minăm în jos până la statul, hai să zicem 8. Știu că în această versiune 11, dar am o presimțire bună că la 8 o să găsim diamante. Sunteți cu mine că la 8 o să găsim diamante? Sper că da. Și până mine vă rog, dați like și subscribe. O să vă zic de foarte multe ori să dați like și subscribe în videoclipuri. O să vă zic și de ce. De ce? Habar nu am. Pur și simplu vreau dați like și subscribe. Ca să spun mai ieșit de abonați până la sfârșitul anului. Îmi cer scuze dacă mă repet. Dar mă repet. Deci, da. Uite, trebuie să facem la... Așa, mă. Opa, avem și chiar fier. Opa, deci da. Ok, ce armură putem să ne facem cu aceste bucăți de fier? Ok, nu prea mult. Eu zic să păstrăm până când facem rost de mai mult fier. Putem să facem încă un pickaxe, dar nu, avem deja pe ăsta și de-aia nu o să minăm chiar. Deci până la 8 și după aia, dacă nu, dar nu, am zis acest lucru nu se oprească până nu găsim diamante. Acesta este un videoclip de hardcore în care trebuie să găsim lucruri. Deci m-am gândit să începem acest canal cu un videoclip de hardcore, căci așa eu zic că s-ar începe foarte bine, căci am văzut că e popular și mă gândeam că poate fac și eu vreo 2-3 abonați de pe Minecraft hardcore. Da, și nu uitați, canalul meu principal, Samuraiul Emi, uitați-vă și la acela, dați și follow, like și subscribe. Dar abonați-vă și aici, căci... Opa, într-un cave aici. Ok, interesant.
interesant. Zic că e interesant acest lucru. Oh my god! Diamante! Ok, hai să minăm pe lângă. Să vedem, nu cumva vreo lavă să fie. Sperăm că nu e nicio lavă. Oh my god, mă gândeam că nu găsim. Ok, să luăm toate. O să iau ăsta ca să vedem. Opa, uite aici e lavă. Lava aia urâtă. Să vedem câte dia. Opa, mai multă lavă. Oh. Oprește-te. Nu avem nevoie de lavă. Nevoie de diamante. Oh my god, nu. Nu. Lavrina. We don't need you. Lava, we don't need lava. Ia. Da, supera lava aia. Așa. Nu avem nevoie de lavă. Bun, hai să vedem câte diamante mai sunt. Opa, să avem grijă să nu vină lava pe noi. Hai să avem grijă mare. Opa, ce era să vină lava pe mine. Ok, eu zic că putem... Oh my god, diamant. Ok, trebuie să avem grijă ca ele să nu cadă în lavă. Nu! Un diamant a căzut în lavă. Era eu să cadă în lavă. Yes! Avem 5 diamante. Haideți să ne facem mai întâi un... Știți ce vrem eu? Cam atât a fost episodul. Terminăm aici. Cam atât a fost episodul. Sper v-a plăcut. Și like și subscribe.